suntem din Brăila. De 18 ani suntem un grup de credincioase de la Spitalul Județean Brăila și venim să ne rugăm pentru sănătate, pentru ajutorul casei, pentru familie, pentru copilașii noștri. Simțim că ne dă o putere Dumnezeu și ne ajută. Avem și copii și ne bucurăm și de copii, că îi creștem în bună credință și Dumnezeu ne vede că suntem cu credință bună și ne dă bucurii. Suntem veniți din Constanța și am venit cu ea și am putut să intrăm. E prima vizită a ei, da. Să sperăm că ne ajută Dumnezeu să venim în fiecare an. Asta ne dorim. Ce faci aici la rând? Eu aștept să intrăm în curtea catedralei, să vedem moaștele Sfintei Parascheva. Cu mare drag încercăm să venim de câte ori avem ocazia, pentru că na, eu am fost și student în ea și e o legătură care se creează în momentul în care ești în ea și ai Sfânta aproape. Faptul că vă întoarceți mereu înseamnă că și simțiți ceva. Normal, normal. Viața te poartă pe diferite drumuri și ajungi în locuri în care nu credeai, dar e bine să încerci măcar să vii acasă.